Așa bagă. Las Vegas! Detroit! Big Bulgariu! Senza geaca e cravata. Da. Yeah. Thank you. Da. Îl votăm pe Solomon? Da. Bune, îl votăm, da. Evident. Da. Făcut fântâni arteziene, a făcut. Cu Teo. Da. Atât. Păi, dar nu știu, domnul Solomon mi-a dat 200 de euro. Da. 3 milioane. Marea Cerească. Îmbrăcat de sus. Da. Costumul la negru. Atât. Nu sta fântâna muzicală eu, domnul George. Știu. Să la izvoare. Doctore, stomatologi, psihologi, uitați-vă. Face o transmis în fata mea, îți dau număr telefon acum, pe loc. Da. Din fata mea lui Egi.